In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Deeply respected and most highly esteemed Metropolitan Theophan, my beloved brothers in the sacred priesthood and cherished deacons, brothers and sisters in the Lord, Christos a înviat. It is a wonderful joy to be in your midst on this Lord's Day and to participate with you in this sacred rite of consecration. Este o deosebită bucurie să mă aflu în mijlocul dumneavoastră în această zi și să mă bucur de această sfințire la care participăm cu toții. I particularly would like to congratulate Father Florin and the community of the church for this great act. În primul rând, aș vrea să felicit pe Părintele Paroh pentru această sfințire și, bineînțeles, pe parohia dumneavoastră pentru acest deosebit eveniment. It was 13 years ago that I and my community consecrated our church temple to the glory of the Holy Trinity. Sunt cam aproape 20 de ani de când în parohia mea am închinat biserica în care slujesc lui Dumnezeu cel întreime închinat. And we have never been the same since. Și niciunul dintre noi n-a rămas neschimbat de atunci până acum. To make an offering to God of a new church temple to the glory of His name and to be a founder of a new church is a rare gift for Orthodox Christians. Să oferi lui Dumnezeu un dar ca o nouă biserică nouă ca dar și să poți face acest lucru este un fel de a dărui special pentru ortodoxia noastră. Father Florin and his family and their names and all of the names of the founding members of this holy temple will be commemorated in a special way in all of the divine services for the rest of earthly life. Părintele Paroh, împreună cu familia sa, ctitorii care l-au ajutat, parohia, cu toții vor fi pomeniți în această Sfântă Biserică într-un mod deosebit. This act is also a public expression to your town, to Iași, to all of Romania, of where your priorities lie. Această acțiune de a sfinți biserica este un act care vorbește în mod public despre prioritățile pe care le aveți dumneavoastră în calitate de comunitate, de oraș și de țară. In the Lord God's providence, His Eminence is consecrating this holy table today on the feast of the holy myrrh-bearing women. Prin purtarea de grijă a lui Dumnezeu, înalt preasfințitul Teofan, împreună cu soborul de preoți și alături de dumneavoastră, sfințesc această biserică în duminica aceasta a mironosițelor. There could not be a more important Sunday to consecrate a church on. Nu cred că poate exista o duminică mai aleasă decât aceasta. I'd like to explain that by reading a quote from the great elder Cleopa of Sihastria. Și aș vrea să vă explic această importanță a zilei citând câteva cuvinte de la Părintele Cleopa Ilie. Listen to how he describes the myrrh-bearing women. Ascultați cum descrie Părintele Cleopa pe femeile mironosițe. Today is the day of Christian women. Astăzi este ziua femeii creștine. They are the successors of the myrrh-bearing women. Ele, femeile creștine, sunt urmașele femeilor mironosițe. The daughters of the resurrection. Fiicele învierii. The handmaidens of the Lord. Lucrătoarele Domnului. Lanterns of faith. Faruri sau făclii ale credinței. The soul of the family. Sufletul al familiilor. Christian women, believers of the Orthodox Church, preserve the flame of faith. Femeile credincioasele Bisericii Ortodoxe păstrează aprinsă flacăra credinței. They protect the holy traditions. Ele apără tradițiile sfinte. And the devotion of prayer and piety in our homes. Și evlavia și credința în casele noastre. The dedication of a church is an expression of that kind of devotion. Sfințirea unei biserici este o expresie a acestei evlavii.
And I would like you to think with me about one of those women, Mary of Bethany. Și aș vrea să vă gândiți alături de mine la una dintre femeile mironosiție, Maria din Betania. When the Lord God came into the house of Lazarus, it was Mary who took a vial of precious ointment and broke it on Jesus' head and his feet. Când Domnul a venit în casa lui Lazar, Maria a fost cea care a luat un vas cu mir de mare preț, l-a spart, l-a desfăcut și l-a turnat pe capul și picioarele Mântuitorului. It was an outrageous action A fost o acțiune de nemai văzut, o acțiune extraordinară. and was scandalous to the apostles, especially to Judas, the money lover. Și această acțiune nemai văzută i-a frapat pe apostoli, în special pe Iuda. But our Lord Christ stopped their mouths. Însă Domnul le-a închis gura. And he said, "What this woman has done for me is a beautiful thing." Ceea ce femeia aceasta a făcut pentru mine este un lucru deosebit de frumos. So beautiful that it will be spoken of by all men forever. Atât de frumos încât se va vorbi despre el în toate locurile, întotdeauna. It made no sense that she would offer such an expensive, priceless gift to the world. N-avea niciun sens ceea ce făcea ea pentru lume. And this extravagance of love, this illogical devotion to Christ, Iar această evlavie nemai văzută, neînțeleasă, ilogică, is a model of true Christian love. este un model de adevărată iubire creștină. It is the reason that today you offer this sacred place. Este motivul pentru care dumneavoastră astăzi închinați lui Dumnezeu această sfântă biserică. It's the reason that this sacred land of Romania is full of houses dedicated to Jesus Christ. Este motivul pentru care acest loc, acest tărâm, acest pământ al României este plin cu case închinate lui Dumnezeu. When I arrived in Bucharest 1 week ago and made my way to my hotel room, I opened the curtain. În momentul în care acum o săptămână am ajuns în București și am ajuns în camera de hotel, dând la o parte perdeaua, And my son Luke and myself stood in awe with what we saw. ne-am aflat privind cu uimire alături de fiul meu Luca la ceea ce observam. Within a very short distance, a stone's throw, we could see 4 magnificent churches. Aproape de locul în care ne aflam, unde se afla hotelul, la o aruncătură de băți, se aflau 4 biserici. Let me tell you, as an American, I have never seen such a thing in my land. Permiteți-mi să vă mărturisesc că eu, ca american, n-am mai văzut nimic de genul acesta în viața mea. We built the one church in our entire city, a massive city in Southern California. Am reușit să construim o singură biserică în orașul meu, în sudul Californiei. You are a nation of extravagant love for God. Dumneavoastră sunteți o națiune, un neam de iubire ieșită din comun față de Dumnezeu. You are the ones who have chosen to love God over everything else. Voi sunteți cei care ați ales să iubiți pe Dumnezeu mai presus de orice altceva. Today, you continue that holy tradition. Astăzi, dumneavoastră sunteți și continuați această sfântă tradiție. Never change. Să nu vă schimbați niciodată. Every day, offer your best to God. În fiecare zi să oferiți tot ceea ce aveți mai bun dumneavoastră lui Dumnezeu. Christos a înviat. Patristic Nectar Publications is pleased to present Enduring Love, Laying Christian Foundations for Marriage. Marriage preparation, together with the sacred institution itself, has fallen on hard times in the post-Christian West. It is more important than ever for couples to saturate their hearts and minds with the glorious vision of holy matrimony presented by the Church in holy tradition and lived by countless saints. Here in these pages, couples will find inspired teaching from the Holy Scriptures, the writings of the Holy Fathers,
and the service text of the sacrament itself on how to live in a genuinely Christian marriage in which the home becomes a domestic church. Through enduring love, may God inspire the hearts of those preparing to be married and also those already married who would like to deepen their union and render it more pleasing to God. Available now at Amazon and Barnes & Noble.